cu moartea premărginită și celor din mormânturi viață, dăruindu-ne. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeu, pe mare mila Ta, ne rugăm să auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ne rugăm pentru digna sufletelor adormiți, păsați robilor lui Dumnezeu, Melania Constantin, Ionica și Lucian, Mihail, Stoica Volteanu și soția sa, Sabina, surorilor Victor, Nicolae, Zinaida, Gheorghe, Dan, Alistrat, Elizaveta, Ana și Ioan, pentru casele iertelor, greșeala cea de voi, cea fără de voie. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului, iertare păcatelor lor la Hristos, împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu nostru să cerem. Doamne, Doamne, miluiește. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului, iertare păcatelor lor la Hristos, împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu să le cerem. Doamne, Doamne, miluiește. Învierea și viața și odihna sufletelor adormiți, păsați robilor Tăi care s-au pomenit, care n-are cine pomeni Hristoase, Dumnezeu nostru mărire înălțăm, prea Sfântul Bun de viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiți, răposați robilor Tăi care s-au pomenit, care n-are cine pomeni și le fă la toți, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, Veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Aleluia, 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 aleluia.